Dați-vă mai încolo. Joacă ei doi, eu intru câștigător. Eu intru câștigător din Nu mai râdi, fa. Mă duc și eu eu. N-ai voie, ai râs, trebuie să-i dai palmă. Că se stropește, îi dă palmă. Dar tu de ce l-ai acum? Spiau. Dați-vă mai încolo, că nu vă prind. Așa. Știi cum vreau șters, așa ai făcut. Ce faci rău? Uite că se uită la acest cu capul sus. E cam greu să ajungi la dialect. Înghite că trebuie să fie gura plină, să dai din afară. O am